Frumoși mei berbești, ce faceți, dragilor? Bine ați venit! Astăzi facem etalarea pentru luna martie. Etalare generală, vom face crucea celtică, să vedem cam cum arată această lună a primăverii. În sfârșit vine primăvara și hai să vedem. Așezăm cărțile. La mulți ani, frumoși mei, celor care, bineînțeles, sunt născuți în luna martie. Bun! Să aveți parte de o zi minunată și să vi se îndeplinească toate dorințele. Energia ta, wow, turnul. Energie, energie de, hai să spunem așa, de trezire, energie, nu aș numi o violentă neapărat, deocamdată vedem foarte multă, hai să o numim potență. Turnul vine cu schimbări, turnul vine cu iluminare, turnul vine cu un soi de haos, poate în ultima perioadă unii dintre voi ați avut parte de haos, nu știu, poate ai rămas încă în această energie agitată, poate fi un soi de energie agitată pentru unii dintre voi. Bun, hai să pun cărțile astea aici și să luăm prima carte. Situația în luna martie pentru berbeci, cavaler de bâte. Pe repede înainte, te văd făcând, nu știu. Acum, este o chestie de acțiune aici. O situație are nevoie ca tu să acționezi, o situație din viața ta, nu știu, ți se cere într-un fel sau altul acțiune în luna martie sau tu ești în sfârșit răbuvnește aici și zici gata, trec la acțiune, fac. Hai să vedem cu ce vine acest cavaler de bâte sau la ce se referă, mai bine spus. Ok, avem un doi de bâte, planuri. Te văd cu două planuri. Pentru unii dintre voi aveți, nu știu dacă neapărat sunteți la o răscruce de drumuri, dar putem să vorbim aici despre un soi de am două opțiuni și nu știu care e cea mai bună, da? E o chestie, poate că e o chestie de ambiție, poate vrei să duci două lucruri, da? În același timp. Și de aia te văd cu foarte multă energie, tipic berbecească, da? Aici avem, da, putem să vorbim despre o răscruce de drumuri. Este ceva la care tu ai lucrat, este ceva ce tu ai nevoie probabil să vezi. Poate că acum vezi. În luna martie vei vedea că e nevoie să continui să acționezi pe ambele drumuri. Poate că va fi, hai să spunem, cu eforturi. Trebuie să nu te opri din muncă, mă refer. Trebuie să perfecționezi ceva. Nu neapărat să faci mai perfect. Perfecțiunea nu există, însă să continui să depui eforturi. Mergi în continuare pe drumul ăsta sau pe drumurile astea, pentru că pare că sunt două drumuri, dragi mei. Pentru unii dintre voi poate să fie din punct de vedere financiar, pentru alții dintre voi poate să fie din punct de vedere emoțional. Aici avem îndrăgostiții, poate că unii dintre voi aveți de dus o acțiune la capăt pe care abia acum, în luna martie, vă veți hotărâ, pentru că acum veți vedea, în luna martie, veți vedea poate ceea ce nu ați văzut sau poate acum veți avea curajul să acționați și să ziceți gata, trebuie neapărat să mă hotărăsc o dată, mai vreau sau nu mai vreau. Aici depinde foarte mult, alegerea, bineînțeles că ne aparține fiecăruia dintre noi, însă aici vorbim despre un soi de curaj și de ambiție. Dacă ai de luat o decizie, hai să spunem, analizează-o bine sau e o chestiune de efort. Depune niște eforturi pentru a analiza foarte bine, pentru a vedea dacă te poate duce la ceva pozitiv alegerea pe care o ai de făcut sau dacă pur și simplu îndrăznești să te riști, da? Pentru că e și o chestie de ambiție aici. Doi de bâte ne arată o persoană care are, hai să spunem, o anumită poziție, da?
A ajuns undeva, însă vrea mai mult omul. Nu e niciun fel de problemă, pentru că aici avem această persoană are globul pământesc în mână, vrea mai mult, vrei mai mult, niciun fel de problemă. Acest vreau mai mult are nevoie de eforturi din partea ta. Tu hotărăști dacă vrei, da? Pentru că dacă e o chestiune de a alege, tu hotărăști dacă vrei pur și simplu să alegi riscându-te sau alegi prin eforturile pe care le vei depune sau va trebui să le depui, să alegi pentru că știi că munca te poate duce, da? Munca te poate duce la rezultate benefice în viața ta. Dacă e vorba de a face o alegere, după cum am spus, din punct de vedere al finanțelor, aș spune că vei ști ce ai de făcut, turnul aici îți aduce iluminare, tu ești într-o energie destul de cu o viziune, să zicem așa, da? Destul de deschisă, vezi lucruri pe care înainte nu le-ai văzut. Dacă e vorba despre o alegere din punct de vedere emoțional, doar tu știi la ce vrei să te înhami, tu știi câte eforturi mai sunt nevoie să mai depuneți în cazul în care e vorba despre o relație. Nu știu ce să zic, cam asta este ceea ce simt să transmit. În mintea ta, un paș de cupe. Mintea poate să fie, hai să o numim aici, vedem că este claritate, dar ar putea să existe varianta pentru alții, trebuie să fie un soi de haos din cauza iluziilor. Tu ți-ai făcut vise, speranțe, iluzii. Hai să vedem cu ce vine pajul ăsta de cupe. 3 de cupe. Și rege de monede. Dacă e vorba despre iubire, dragii mei, eu aș spune aici că unii dintre voi, dacă ar fi să vorbim despre faptul că trebuie să faci o alegere a unui partener sau să alegi dacă să mai stai cu partenerul pe care l-ai sau nu. Aici vorbim despre tu ți-ai făcut vise, speranțe, iluzii, că această persoană este o persoană serioasă, o persoană cu care dacă depuneți eforturi veți putea duce relația la mai mult. Te văd foarte optimist și foarte visător sau cu speranță, să zicem așa. Însă poate că sunt anumite lucruri care nu se pupă. De aia vorbim aici despre a alege, dar în același timp a acționa. Aici ca și cum se spune tu cu tupeu, da, prin acțiune, cavaler de bâte, prin acțiune, ar trebui în primul și primul rând să știi ce vrei de la această persoană sau de la această relație. Pentru că nu-ți servește doar să stai și să idealizezi acea persoană sau viitorul relației voastre, ci este nevoie de acțiune. Spune ce ai de spus, spune condițiile, pentru că aici tu vrei mai mult, da? Spune condițiile în care tu vrei să fie relația voastră, ca să știi de ce depui eforturi. Deci aici nu e vorba despre depune eforturi și atât, pentru că vorbim și despre o persoană care pare că este destul de comodă acolo lângă tine și pare că e mai mult atmosferă de prietenie din partea acestei persoane decât de foarte multe dorințe la fel de mari ca ale tale. Încercați să vedeți un pic mai bine sau încercați să acționați ca să descoperiți mai multe lucruri în legătură cu persoana asta sau cu atitudinea ei în relație, da? Dacă e din punct de vedere financiar, avem iluzia aici în ceea ce te privește. Ești optimist că vei reuși să ajungi să îți procuri o stabilitate financiară sau să ajungi, nu știu, dacă e vorba de un nou job, habar n-am, tu știi, dar aici este, mintea ta este într-adevăr optimistă că va putea să reușească, da? Că va reuși să ajungă acolo unde își dorește. Din punct de vedere
subconștient, să spunem așa, mintea subconștientă este în dubii. Avem a treia conotație de alegere aici cumva. Hai să vedem de ce e în dubii mintea ta subconștientă. Cavaler de monede, pentru că lucrurile se mișcă lent. Ok. 7 de spade. Dar aici vreau despre nu-ți fura singur căciula. Indiferent că lucrurile se mișcă greu în viața ta, că se mișcă greu în relație, că se mișcă greu în afacere sau la job sau nu știu, nu primești răspunsurile sau viteza nu este aia pe care tu ți-o dorești, că poate fi turnul ăsta aici, poate fi un soi de haos sau un soi de nu știu, oală sub presiune în ceea ce te privește, da? Ești agitat, ești ca o oală sub presiune în această perioadă și vezi să nu scape sub apa și să dai pe din afară. Încearcă să te menții un pic, îmi vine să spun, nu neapărat în frâu, dar ai grijă ca nu cumva tu să îți autosabotezi rezultatele, pentru că pe subconștient pare că există o autosabotare. Evaluează și cântărește anumite detalii. Aici atenția pe detalii este foarte importantă cu 8 de monede. Fii foarte atent la orice detaliu în legătură cu aceste două exemple pe care le-am dat, că e pe finanțe, că e pe iubire, da? Încearcă să fii foarte atent la detalii ca să poți să evaluezi corect, să vezi, ok, merge lent relația sau merge lent răspunsul, nu vine. Tu fă tot posibilul să te menții echilibrat ca să nu fii tu cel care dă cu bâta în baltă, să nu fii tu cel care pierde din cauza nerăbdării astea, agitației pe care tu o simți în interiorul tău, da? Poate că ar trebui să lași lucrurile să se miște în ritmul lor. Aici avem două energii de pământ care, știți, pământul vorbește despre lentoare. Este vorba despre o energie care are de văzut cu ritmul natural al vieții. Noi putem să fim agitați și să ne dorim să facem repede, să vedem rezultate repede, însă natura știm care e ritmul ei și aici despre asta e vorba și e posibil unii dintre voi inconștient să vă autosabotați proiectul, afacerea, relația, pentru că nu merge la viteza pe care voi vă doriți. Eu aș spune calm down, drag berbec, și-s blând. În trecut, rege de cupe. Hai să vedem ce-i cu el. 6 de cupe. Și 2 de cupe. Aici ori vorbim despre un proiect pe care tu din trecut îl ai. E un proiect de suflet sau un job care îți place foarte tare. Poate că aici a existat o tentativă de contract, dar deocamdată nu s-a semnat un contract. Dacă vorbim despre iubire, putem să vorbim și poate de-aia ești așa agitat că nu s-a semnat încă acel contract. Dacă vorbim despre iubire, este o persoană cu care tu ai o afinitate foarte bună, e o persoană pe care o cunoști de destul de multă vreme. Avem 6 de cupe care e cartea trecutului. O persoană lângă care te simți bine, o iubești sau, mă rog, e reciproc aici, da? Însă, aici mai stagnează niște lucruri între voi, nu e niciun fel de tragedie, e ca și cum ți se spune, ok, stai, dar nu-ți face tu o poveste iluzorie în capul tău, lasă să fie cât mai real, încearcă să vezi în detaliu realitatea așa cum este, persoana așa cum este, jobul sau afacerea așa cum este, nu autosabota nimic. Nu aș spune că este o lună complicată. Hai să vedem mai departe, în viitor. Avem din nou 3 de cupe. 3 de cupe este o carte de sărbătorire, da? De culegerea, hai să le numim, unor roade. Avem un alt rege de bâte, foarte interesant, au ieșit deja 3 regi aici. Și cavaler de spade.
Dacă vorbim despre o sărbătorire, putem să vorbim despre a culege niște roade. De acum în 3 luni de zile probabil că vei vedea anumite schimbări. Vedem aici dorința ta de schimbare cu turnul, da? Dar atenție că schimbările pot fi nu atât de pozitive pe cât ți le dorești tu. E posibil aici în următoarele 3 luni de zile să aveți parte de mai multă agitație. Rezultatele, dacă aici, într-un fel sau altul, nu, cum am zis, calm down, da? Dacă nu te ții un pic în frâu și toată agitația asta ta și toată dorința asta de mai mult, de mai bine, de mai perfect, e posibil să te ducă în rezultatele să fie unele cu mai multă agitație, cu mai multă răzvrătire, cu mai multă luptă, cu mai multă încrâncenare. Eu aș spune șez blând, știu că acum arde sângele sau, mă rog, începe sângele să circule mai mult, că vine primăvara și ne alterează într-un fel sau altul, dar, sau ne alteră, nici nu știu cum e corect spus, dar aici putem să vorbim despre un posibil autosabotaj inconștient în ceea ce te privește, în ceea ce tu vrei să faci aici, din aceste două categorii pe care le-am zis. Eu aș spune, rămâi optimist, rămâi pe acțiune, însă acțiunea să fie așezată. Regele de bâte este acțiune sigură. Această persoană acționează când știe că trebuie să acționeze, luptă când știe că trebuie. Acum e momentul să fac aia, acum fac. Ăsta la altul, cavalerul de spade, este o agitație instinctivă, da? Este acel sărit la gât, este acel sărit de fund în sus, cum zic eu, care poate să ne facă să ne autosabotăm, ne certăm sau, nu știu, acuzăm, aruncăm niște cuvinte dureroase. Aveți grijă, pentru că aici e vorba despre, ok, dragi berbeci, în următoarele, de aici, în 3 luni de zile, puteți să ajungeți mai repede să stricați decât să construiți. Da, ce să zic, nu fi atât de răzvrătit aici. L-avem pe Uranus, da? Uranus e planeta care ne agită și ne face să fim rebeli. Așa că încercați să vă țineți în frâu, aș spune. Provocarea lunii, rege de spade. Uite că au ieșit toți regii în această etalare, să știți. Îi avem pe toți. Foarte tare. Provocarea poate să fie din punct de vedere mental sau comunicativ. Ești provocat să fii diplomat, ești provocat să fii, pentru că stai judecătorul corect, judecătorul suprem. Nu ești invitat să stai pe defensivă, să te aperi. Nu, ești invitat să fii coerent, mental, să fii corect și așa mai departe, da? Hai să vedem cu ce vine la pachet acest rege de bâte. Moartea și 10 de monede. Deci aici, dacă tu accepti provocarea să fii inteligent, corect din punct de vedere mental, deschis, da? Aici vedem, bineînțeles, 10 de monede, vedem moartea, vedem schimbări benefice, vedem schimbări în ceea ce privește relația ta, vedem schimbări în ceea ce privește stabilitatea financiară, însă trebuie să rămâi cumva coerent, îmi vine să spun. Este singurul lucru care ți se cere, între ghilimele, pentru a nu te autosabota inconștient. Da. Fii corect și coerent, atât aș spune că cere această provocare. Surpriza, roata norocului, din nou schimbări. Deci luna martie aș spune că pentru voi este o lună cu destul de multe schimbări și aș spune revelații cu turnul ăsta aici. 3 de spade, ok? Și eremitul. Acum, roata norocului știm că este o energie care, așa, ca o roată care pare că e interminabilă, da? Ne învârtim într-un cerc. Surpriza poate să fie că vor exista schimbări, însă nu schimbări, hai să spunem așa,
Mm, Mie îmi vine să spun o schimbări de atitudine, pentru că aici e vorba despre ceva dezamăgiri, pentru că tu îi face același lucru ca în trecut. Aici repeți un scenariu, o atitudine, o ca și cum fictiv pare că se schimbă ceva, însă în realitate nu. Și vedem din nou dezamăgiri, dar asta are legătură cu ceva ce tu repeți. Un comportament repetitiv, ori niște tipare mentale ciudate, nu știu, habar n-am, da? Pentru că eremitul este el înțelept, dar el vine cu introspecție și zice, ok, surpriză, surpriză, vei repeta ceva. Ceva ce te va dezamăgi. În momentul în care apare acea repetiție în viața ta, auto-observă-te. Că de-aia vorbim despre introspecție. Fă-ți introspecția și vezi. De ce? De ce repeți acel tipar, acel comportament, acea acțiune? Vei găsi răspunsul. Da, surpriză, surpriză, e posibil să vină niște surprize care nu-ți vor plăcea, însă către care tu va trebui să fii foarte, hai să spunem, să te auto-evaluezi. Concluzia, 5 de monede. Ok, hai să vedem mai departe. 5 de monede e o carte a pierderilor, atenție, da? Nu, sunt foarte multe cărți. A sărit regina de monede și 8-ul de cupe, ok. Înțeleg că aici concluzia spune: există posibilitatea pentru unii dintre voi să aveți parte de, hai să zicem așa, anumite eșecuri sau pierderi, dar nu pentru că vrea viața să te facă să pierzi, ci pentru că probabil ori nu sunteți atenți la detalii, ori nu sunteți hotărâți, ori vă autosabotați, ori visați cu ochii deschiși și e ca și cum de acolo nu va ieși nimic, pentru că e o chestiune aici de o schimbare dacă ești coerent. E o chestiune aici de schimbare care îți arată că e nevoie să nu mai repeți sau să nu te mai învârți într-o certă roată. Și aici, cumva, pentru voi, este ca și cum vi se spune, atâta timp cât nu ești atent și nu vezi că repeți și nu vezi că nu ești coerent și nu vezi că te autosabotezi, vei avea de pierdut. Da? Împământează-te cât poți de mult, adică fii foarte serios cu tine și fii foarte coerent, da? Și vezi care este realitatea adevărată. Și 8 de cupe este o carte de renunțare, este o carte de plecare, este o carte de insatisfacție. Încearcă să selectezi, să vezi, domne, ce nu-ți place, ce nu te satisface, ce nu, da? Pentru că în toată această poveste pe care am văzut-o trebuie să existe, aceasta este concluzia, trebuie să existe această introspecție în care să te facă să vezi că mai mult pierzi, că pierzi timp, că pierzi bani, că pierzi, nu știu, oportunități, alte oportunități, stând într-o certă zonă de confort la care de fapt trebuie să renunți. Că zona de confort este această persoană, că zona de confort este acel job, acel proiect, nu contează, tu știi, vei vedea niște dezamăgiri care le-ai mai simțit în trecut. Pe de altă parte, pentru alții dintre voi, această concluzie ne poate vorbi despre foarte multe frici. Acea frică de singurătate, acea frică de, dacă tu alegi această persoană să stai lângă ea pentru că ți-e frică să rămâi singură, acum, fă introspecție, tu știi. Poate în trecut ai mai ales o persoană care reprezenta zona ta de confort și ai trecut tot prin dezamăgiri, adică n-a fost ok
desfășurarea acelei relații și aici vorbim despre același lucru. Concluzia este că atâta timp cât stai în frică de singurătate sau frică de abandon sau frică de cine știe ce alte pierderi, nu vei avea niciodată satisfacții, nu vei avea niciodată o siguranță în tine. Vei fi mama răneților care doar va încerca să dea pentru că asta e generoasă, dar să nu aibă satisfacții. Așa că, dragii mei, ce să zic, trageți voi singuri concluziile. Această lună este una în care ți se cere acțiune, în care ți se cere să te hotărăști, în care ți se cere să depui anumite eforturi, dar să fii foarte atent la detalii. Dar, ce să zic, deschide ochii bine, pentru că aici avem turnul, cântărește bine, dar cântărește și autosabotarea inconștientă. Tu știi cu ce te autosabotezi. Fii foarte coerent și atât. Nu poți spune altceva. Încearcă să fii cât mai împământat posibil, cât mai echilibrat posibil, ca să poți să înveți să renunți la ceea ce pentru tine este sau îți oferă o certă zonă de confort, dar nu ți aduce satisfacție. Nu mai am altceva. Foarte tare e tălarea, da. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.